Bună, pești, și mă bucur să te am aici alături de mine. Aceasta este citirea ta pe centri energetici și este o citire în care vom încerca să desprindem mesaje pentru binele tău cel mai înalt, în același timp mesaje care să te ajute să te aliniezi cu cea mai înaltă voință divină. Hai să vedem pentru pentru pești. Ce avem aici pentru pești? Mesaje pentru zodia pești și nu doar. Intenția este ca aceste mesaje să fie, da, pentru soare, dar și pentru lună, ascendent, stelium în pești, Venus, nod nord. Hai să vedem pentru zodia pești ce avem. Și dacă tu rezonezi cu acest titlu, mesajul este oricând valabil. La baza pachetului bucurie, foarte frumos. Avem bucurie pentru tine. Mă duce cu gândul la o persoană poate guvernată de soare, care soarele guvernează leul, deci poți să ai de a face cu un leu în viața ta sau tu să ai leu pe harta ta foarte pregnant, așa. Creștere, iertare, nesiguranță, imparțialitate, impas, dulce amărui, dulce acrișor și în poziția rezultatelor văd victimă. Vom vedea imediat și vom clarifica despre ce vrea să ne vorbească acest card victimă și fiecare card în parte. La baza citirii avem growth, creștere, spațiul din care tu te tragi, spațiul care ne arată ceea ce te susține pe tine cu adevărat. Creștere. Îți dorești creștere în viața ta. Și văd acest card temperanța, care vorbește despre zodia săgetător, și 4 de cupe. Poți să ai de-a face cu un săgetător în viața ta și această cupă, această 4 de cupe este denumită și cartea ofertelor ratate, pentru că avem această cupă înmânată a acestui personaj care se gândește mai mult la ce s-a întâmplat în trecutul personal decât și nu este deschis pentru această nouă cupă. De aici te tragi tu. Poate ai avut parte de creștere cu această persoană, dar în același timp, cu acest 4 de cupe, cineva poate să fi ratat această oportunitate. Și nu știu dacă ești tu sau cealaltă persoană. Aș tinde mai mult să spun că este cealaltă persoană. Iertare, și tu ești un semn zodiacal foarte compasional. Dai dovadă de foarte multă compasiune. Și iertarea avem în centrul al doilea, în chakra sacrală. Aici ni se arată adevăratele tale sentimente și starea ta emoțională. De ce iertare pentru tine? 5 de spade. Poate să fie existat un soi de conflict în viața ta, poate cu un berbec sau un taur sau un leu, dar cu acest 5 de spade tu e necesar să ierți și
îți dai seama de acest lucru și ești și foarte capabil. Tu, pești fiind, ești în serviciul celor din jur. Avem această nesiguranță în procesele tale mentale și chiar dacă această nesiguranță a ta sau nesiguranță a unor persoane din jurul tău poate fi iarăși în mintea ta aici. Chiar dacă ea apare în exterior, cumva apare pentru că tu trebuie să adresezi anumite aspecte din interior. Și mă uit iarăși la această inimă uriașă pe care tu o ai. Dar sunt și aspecte care trebuie adresate și e normal. E vorba de acea vindecare pe care noi nu o finalizăm decât atunci, poate, când trecem în neființă. De ce nesiguranță pentru tine? De ce în procesele tale mentale avem acest card de nesiguranță? 8 de monede și 9 de spade. Poate la locul de muncă ceva îți provoacă griji, ceva îți provoacă nesiguranță, anxietate, temeri. Dar în același timp, cred că tu ești dispus să muncești și cred că cheia este iertarea. Pentru a depăși anumite tipare mentale, poate de nesiguranță, da, care te fac să te simți nesigur, cheia este iertarea. Și de o parte și de cealaltă. Și nu mai contează cine a greșit. Imparțialitate sau cine a greșit la început, pentru că e ca un cerc vicios. Eu greșesc într-un anume fel, celălalt îmi răspunde sau reacționează mai degrabă spus la ceea ce am făcut eu și tot așa. Cheia este iertarea aici. Imparțialitate văd în inima ta și aici ni se arată dacă tu ești implicat cu inima în ceea ce tu faci. Puterea, forța, tăria, leul. Iarăși, un leu poate fi relevant aici în viața ta. Foarte, foarte subliniat acest aspect. Tu ești puternic și ești capabil să fii imparțial. Și asta ai tu în inima ta. Iar cheia pentru a reuși aici este să muncești la a ierta sau în a ierta. Pentru a depăși aceste tipare mentale negative care îți conferă nesiguranță și pentru a ajunge la imparțialitate. Totuși, în felul în care tu comunici, văd impas. Impasul, acest card ne arată faptul că există o persoană sau ceva anume care te blochează și e necesar, din nou cartea leului, e necesar să cauți o nouă rută. Și e foarte interesant că de foarte multe ori în citirile acestea pe centri energetici, acest card apare la semnele mutabile. La semnele mutabile. Semnele mutabile sunt Fecioară, Pești, Săgetători și Gemeni.
Da, poate fi un leu care reprezintă un impas sau tu să reprezinți un impas pentru această persoană. Și e în felul în care tu comunici. Și în ceea ce tu comunici. Anumite blocaje în comunicare, iarăși. De ce acest soare aici? Regele de pământ, regele de monede. Poate fi vorba despre o anumită afacere, despre un semn de pământ, iarăși, Taur, Fecioară, Capricorn, despre abundență, despre succes. Nu știu cine este acest personaj care se interpune între tine și ceva anume. Dacă ești tu sau dacă este cealaltă persoană, o altă persoană. Clar este că este în felul în care se comunică aici pentru tine. Și aici se relevă barierele înspre comunicarea clară, orice blocaj între ceea ce spui că vrei și ceea ce vrei cu adevărat. Ce vrei tu cu adevărat? Hai să văd. Ce vrei tu cu adevărat? Ce vrei tu cu adevărat aici? 3 de cupe, reuniune, întâlnire. Cu această carte, roata norocului, poate chiar o anumită schimbare în viața ta. Și ok. Dulce acrișor, avem în scopul tău, în cel de-al 6-lea centru energetic sau cel de-al 3-lea ochi, glanda ta pineală. De ce dulce acrișor? Scopul tău. Și tu conștientizezi faptul că dacă tu nu faci ceea ce îți dorești să faci, lucrul acela nu se va face singur cumva. Și în același timp e acel sentiment în care o ușă în spate ți se închide pentru a ți se deschide 2 ferestre sau cum e zicala. De ce dulce acrișor? De ce? În scopul tău, doi de bâte. Doi de bâte vorbește despre un plan al tău. De a ajunge și despre, în același timp, cu acest bittersweet, cu acest dulce acrișor, e acel plan de a lăsa calea bătătorită în urmă și și în același timp cu acest 2 de bâte e un soi de nerăbdare. E un soi de dorință de a merge mai departe. Ok. Victimă, avem în cartea rezultatelor și aici steaua. Mesajul acestui card, mesajul pe care acest card victimă îl transmite, este acela că tu nu ești o victimă
tu de fapt alegi să faci ceea ce faci. Nu știu, poți să ai de-a face cu un vărsător, da, pentru că avem steaua aici, dar tu ai un ideal înalt, ai pe cineva, un scorpion sau un semn de foc, poate acel leu din citirea de față, acest leu. Ai pe cineva pe care tu îl vezi ca un ideal înalt, iarăși vărsător avem aici, sau săgetător. Îl vezi precum un ideal înalt. Cineva care îți aduce bucurie, dar în același timp există și acest victimă, acest concept, această idee că nu știu, e necesar să intri în acest cerc vicios? E necesar să ierți? În același timp, mă uit și la acest impas de aici. Cineva încearcă să blocheze calea a ceva anume sau a cuiva anume. Ok. Nu știu exact ce e aici. Dragilor, dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai veniți pe aici, să-mi lăsați o apreciere, bineînțeles un comentariu. Și vă îmbrățișez cu toată recunoștința și iubirea mea și vă mai aștept pe aici încă o dată, vă spun. Pa, pa!